Seria Credincios pentru a-ți termina alergarea, partea 8-a, ține credința. Go to Acts, please. Looking at scripture that we've looked at Să mergem, vă rog, în some weeks now Fapte 20. in this series. Acts 20 is where we're going. We've been talking about faithful to finish. Vorbim despre a fi credincios pentru a termina. Faithful to finish. Credincios ca să termin. And we asked the question, is it too early to be thinking about finishing up? Și am pus întrebarea, este oare prea devreme ca să te gândești la terminare? Finish what, Brother Keith? This life. Și poate mă întrebi, frate Keith, ce să termin? Viața aceasta. This life. Viața aceasta. They tell us that every second, almost the numbers work out, 2 people die Ni se spune somewhere across the planet. că aproape la fiecare secundă, cam o dată pe secundă, mor aproape 2 persoane pe planetă. Every second. 2 people leave here. Scripture uses Deci 2 oameni părăsesc locul ăsta. the word depart. Scriptura folosește cuvântul plecare. They didn't cease to exist. Oamenii aceștia nu au încetat a exista. People, you can believe all kind of stuff if Poți să crezi tot felul de lucruri. you're not a believer in the word. Dacă nu crezi în cuvânt, The scripture tells us what happens. însă Scriptura ne spune ce se întâmplă. The spirit leaves the body just Duhul părăsește trupul, like a hand comes out of a glove. așa cum iese o mână din mănușă. Well, when the hand comes out of the glove, Păi când mâna iese din mănușă, the glove has no life in it apart mănușa nu are viață în ea. from the hand. It's just going to lay there. Ea va rămâne acolo, nemișcată. And so it's not accurate, correct Deci nu este corect to go out to the cemetery and să te duci la cimitir try to talk to people that have ca să vorbești cu cineva passed on. They're not there. care a murit. Omul acela nu este acolo. I said they're not there. Am spus că nu este acolo. It's an empty shell. Este doar o carcasă goală. And they did not cease to exist. Omul acela nu a încetat a exista. If they were saved, Dacă era mântuit, they went up a mers în sus. departed to be with the Lord, which the scripture A says plecat pentru a fi cu Domnul, is far better than being here. iar Scriptura spune că asta e mult mai bine decât a fi aici. Not everyone who dies goes Dar nu toți oamenii care mor to heaven. nu merg în cer. To hear people talk, Când îi auzi pe oameni cum vorbesc, you would think they do, ai zice că toți se duc acolo. but it's simply not what the Bible teaches. Dar Biblia nu așa ne învață. If you don't want God, there's only one other group. Dacă nu îl vrei pe Dumnezeu, atunci nu există decât un singur alt grup To be a part of. din care poți face parte. If you don't want to be with God and His people, if you don't believe in Him, then Dacă nu vrei să fii cu Dumnezeu și poporul lui, dacă nu crezi în el, you don't go up when you atunci nu mergi în sus la moarte, down. ci în jos. And people don't like to hear that, Oamenilor nu le place să audă asta. but you either believe the Bible or you don't. Dar ori crezi Biblia, ori nu o crezi. How many are glad you are a believer Câți dintre voi sunteți bucuroși că sunteți credincioși and your name is in the Lamb's Book of Life? și că numele vostru este în cartea vieții mielului? It don't take long to die now. Și nu e nevoie de mult timp ca să mori. I mean, if your heart stopped beating right now, boom, Dacă inima ta s-ar opri în clipa asta, I mean in seconds, în câteva secunde, you're out of here. ai plecat de aici. That body falls over, Trupul cade jos, your spirit comes right out of there, Duhul iese afară din el and one of these days, the Lord și într-o bună zi, says is coming, dacă Domnul își va amâna venirea, you're going to leave here. vei pleca de aici. How much longer till you do? Dar cât mai e până atunci? And I said, well, it'll be a long time. Și poate zici, păi va fi mult timp. It's not guaranteed.
Asta nu e garantat. And if you're going to walk with Him, Dacă umbli cu Domnul, He'll give you a long life. El But even that, îți va da o viață lungă. I mean, if you live Dar chiar și asta, 100 plus years, chiar dacă trăiești peste 100 de ani, it's the blink of an eye, e ca o clipită, right? nu? Huh? So this life is very, very brief, Deci această viață este foarte, foarte scurtă. very short. Foarte scurtă. And should we already be thinking about finishing it up? Nu ar trebui să ne gândim la felul în care să o terminăm? You should be. Ba da. If you're wise, Dacă ești înțelept, you're going to be thinking about what am I here for? te vei gândi, pentru ce sunt eu aici? And what is God's plan and place, Care e planul și locul lui Dumnezeu? placement and will for my life? Am I Care e voia lui pentru viața mea? doing it? Și sunt în ea? I want to finish what I'm supposed to do Eu vreau să termin ceea ce ar trebui să fac before I get out of here. înainte de a pleca de aici. You can get caught up with all the stuff in this life and not do. Poți fi prins în tot felul de lucruri ale acestei vieți, But if you're smart, if you're wise, dar dacă ești deștept, dacă ești înțelept, we will focus on His plan. In Acts atunci ne vom axa pe planul lui. 20 and 22. Fapte 20 cu 22. Acts 20:22. Paul said by the Spirit, behold, I go bound in the Spirit to Jerusalem, not knowing Pavel spune prin Duhul Sfânt, iată, legat în Duhul mă duc la Ierusalim, the things that shall befall me there, neștiind lucrurile care au să mi se întâmple acolo, save or except decât că that the Holy Spirit Duhul Sfânt witnesses in every city, saying mărturisește în fiecare cetate, with bonds and afflictions spunând că mă așteaptă lanțuri și necazuri. abide me or are waiting on me there. But none of these things move me. Dar niciunul din aceste lucruri nu mă mișcă. Neither count I my life dear to myself, so that I might what? Nici nu consider a mea viață de preț pentru mine însumi, așa încât Finish my course să-mi termin alergarea with joy. cu bucurie. Now the joy of the Lord is your strength. Bucuria Domnului este tăria ta. So finishing your course with joy Deci a termina alergarea cu bucurie is finishing strong. înseamnă a o termina cu putere. Hallelujah. Aleluia. Not going out with a whimper, Nu pleci de aici cu un scâncet, going out with a shout. ci cu un strigăt. Finishing well. Îl termini cu bine, Finishing strong. cu putere. So he said, I'm going to paraphrase a little bit. Acum voi spune cu cuvintele mele. My main thing Deci ce zice Pavel? Pentru mine principalul lucru is not saving my life nu e să-mi salvez viața, and living my life. să-mi trăiesc viața. My thing is finishing my course. Ce mă interesează pe mine este să-mi termin alergarea. That's why I'm alive. De aceea sunt în That's why viață. I exist. De aceea exist. It's not about can I squeeze out another year down here? Deci nu e vorba dacă mai poți stoarce încă un an aici jos pe pământ, Can I no. It's am I doing ci what I was made to do? fac eu ceea ce am fost făcut să fac And am I going to finish it? și voi termina lucrul acela. Go to 2 Timothy if you would, the 4th chapter. Să mergem, vă rog, în 2 Timotei 4. 2 Timothy 4. And I'm reading this out of the Complete Jewish, if we have that one. I'm not sure if we do or not. If we do, you can put it up. Otherwise, I'll just read it. The CJB, Complete Jewish Bible. 2 Timothy 4:1. 2 Timotei 4 cu 1. He said, I solemnly charge you Eu te îndemn solemn before God înaintea lui Dumnezeu and the Messiah, Yeshua, și al lui Mesia Iesua, who will judge the living and dead when he appears and establishes care îi va judeca pe cei vii și pe cei morți his kingdom. la arătarea sa Proclaim the word. și a împărăției sale. Predică cuvântul. Be on hand, whether the time seems right or
Fii prompt la timp și ne la timp, sau chiar dacă timpul pare potrivit sau nu. King James says in season, out of season. Convict, censure, exhort Mustră, ceartă, îndeamnă, with unfailing patience and teaching. For the time will cu toată îndelunga răbdarea și învățătura, come when people will not have patience for sound teaching, fiindcă va veni timpul când oamenii nu vor avea răbdare să audă învățătura sănătoasă. boy, we're definitely in an impatient generation now, aren't we? Noi acum cu adevărat suntem în generația nerăbdătoare. Somebody's telling me the other day that they Îmi spunea cineva on these web page and sites and stuff, că pe aceste pagini și site-uri de pe internet they found out that if somebody doesn't see something they like within about 10 seconds, au constatat că dacă cineva nu găsește ceva care să-i placă pe site-ul ăla în 10 secunde, then they look for something else. atunci caută în altă parte. Now that's short patience. No, asta e lungimea răbdării. Said verse 5. Versetul 5. Remain steady Dar tu rămâi constant in every situation. în fiecare situație. Say, stay steady. De zice, stai ferm. He said, this version says, remain Deci rămâi ferm steady. în Stay fiecare steady in every situation. situație, Endure suffering. îndură suferințele, Do the work that a proclaimer of the good news should do. fă lucrarea pe care ar trebui să o facă unul care proclamă vestea cea bună Everything your service to God requires. și fă tot ceea ce este necesar, tot ceea ce cere slujirea ta față de Dumnezeu. Does that sound like finishing your course? Asta seamănă cu terminarea alergării. Do everything Fă totul, your service to God requires. deci fă tot ceea ce necesită slujirea ta pentru Dumnezeu. Now, believers are not supposed to just come to church, Credincioșii nu ar trebui să vină la biserică, sit, listen, and adică doar să vină la biserică, să se așeze, să asculte leave. și să plece. Every believer is supposed to render some kind of service Fiecare credincios ar trebui să facă ceva, să aibă o slujire to the church. pentru biserică. That's one of the reasons we have all the teams that we have. Și ăsta este unul din motivele pentru care avem toate aceste echipe pe care le avem. We've got parking lot team. We've Avem echipa din parcare, got children's team, echipa copiilor, praise team, echipa de laudă, clean team, echipa de curățenie, flower team, echipa care se ocupă cu florile, visitation team, echipa de vizite, transportation team, echipa de transport, hospitality team, echipa de ospitalitate, food team, echipa de, pentru alimente. on and on and on. Și tot așa. Why? De ce? Because there's all these things that need to be done, Pentru că sunt aceste lucruri care trebuie făcute. and there's all these believers who need to be rendering service. Și sunt toți acești credincioși care au nevoie să facă ceva. Să slujească undeva. I realize that there's a whole lot of people Eu îmi dau seama că sunt mulți oameni don't even go to church, care nici măcar nu merg la biserică. and in a lot of them that do, they never do anything Iar mulți dintre cei care merg except nu fac niciodată nimic. show up, listen, leave. Decât că vin, ascultă și pleacă. That's not service. Asta nu este slujire. That's you being serviced. Tu ești slujit. That's you being fed. Tu ești hrănit. That's you being ministered to. Tu ești ajutat. And all these people ministered to you. Și toți acești oameni îți slujesc ție. They cleaned the place before you came. Au făcut curat aici înainte să veniți voi. They met you. They did all V-au întâmpinat. the things that need to be done. Au făcut toate lucrurile care trebuie făcute. And the music people and the singers ministered Cei cu muzica, to you. And cei care cântă, vă slujesc. all of these things. But Toate aceste lucruri. you will not be satisfied, Dar tu nu vei fi mulțumit and I won't be satisfied
Și nici eu nu voi fi mulțumit unless we are using the dacă nu ne folosim graces, the things we have, our harurile și lucrurile pe care le avem. time, our Timpul nostru, strength, our puterea noastră, talents, and our treasure talentele noastre, comoara noastră, to be rendering some kind of service ca să slujim și noi, that's ministering to God's people poporului lui Dumnezeu, într-un fel sau altul. and something that's helping get the good news out, reaching Ceva care contribuie la înaintarea Evangheliei the unsaved. ca să ajungă la cei nemântuiți. If you're not doing that somehow, Dacă nu faci asta, într-un fel, you are dissatisfied. ești nemulțumit. I don't even have to talk to you. Nici măcar nu trebuie să te întreb. If you're not doing that somehow, Dacă nu faci într-un fel sau altul asta, you are unfulfilled, ești neîmplinit, you are dissatisfied, ești nemulțumit, and probably bored a lot probabil plictisit of the time. mare parte din timp, nu? Because you're not doing Pentru că nu faci what you're supposed to be doing. ceea ce ar trebui să faci. The Lord is building His church. Domnul își zidește biserica. Yes, He is. Da, chiar asta face. And there are thousands of things that need to be done Și sunt mii de lucruri care trebuie făcute. to make that happen. Pentru a face ca asta să se întâmple, My part partea mea is speaking. este să vorbesc. I have a speaking grace. Eu am un har pentru vorbire, But that's not most of the body. dar majoritatea trupului nu asta are. Most of the body Majoritatea trupului not speaking. nu vorbește, Now everybody's supposed to be a witness dar toți ar trebui să fie martori and be ready to share one-on-one what God's și să fie gata să împărtășească unul la unul done for you. ceea ce a făcut Dumnezeu pentru tine. But you don't have to preach and you Dar nu trebuie să predici don't have to, do the things that we do. și nu trebuie să faci lucrurile care le facem noi. But everybody is supposed to be doing something. Dar toți ar trebui să facă ceva. Notice what he said? Și acum să vedem ce zice. Do everything that your service to God requires. Zice, fă tot ce trebuie pentru slujirea ta față de Dumnezeu. Say it out loud. Do everything Să spunem cu glas tare, fă tot ce trebuie, your service to God requires. tot ce este necesar pentru slujirea ta față de Dumnezeu. Verse 6, he said, as for me, Versetul 6, căci acum I'm ready, already being poured out eu sunt gata să fiu turnat on the altar. The pe altar. time for my departure has arrived. Timpul plecării mele a sosit. He knew I'm there. Deci știa că a ajuns la punctul acela. Me. Ce înseamnă asta? Within days or weeks or whatever of leaving Că în câteva zile sau în câteva săptămâni in this life, părăsesc această viață, in this world. părăsesc această lume. And prayers get previews. Și oamenii rugăciunii, deci cei care se roagă, primesc niște avantpremiere, adică niște lucruri pe care le văd dinainte. You walk at least reasonably close with God. Deci dacă umbli foarte apropiat de Dumnezeu sau măcar așa, rezonabil de aproape, Pray and commune with Him. dacă te rogi și ai comuniune cu El, You'll know vei ști when you're getting close to time to leave. când te vei apropia de timpul plecării. Now, sadly, a lot Din păcate, of people leave early. mulți oameni pleacă prematur. They leave before they should have gone. Pleacă înainte de vreme. And we won't get into all that, but if you walk with Him, then you'll be kept, Dar dacă umbli cu Domnul, vei fi păstrat, you'll be protected. vei fi protejat. Need to be healed, you'll be healed Dacă ai nevoie de vindecare, vei fi vindecat until you finish your course. până când îți termini alergarea. Run your race. And that's what He said. He said, the time of my Și asta departure zice, timpul plecării mele has arrived. a sosit. Verse 7, I have fought the good fight. Versetul 7, am luptat cea bună, I have finished the race. mi-am terminat cursa, I have kept the faith.
Am ținut credința. And what awaits me now is the crown of righteousness. Ce mă așteaptă acum este coroana dreptății. Not to me only, but all those that long for him to appear. Și nu doar pentru mine, ci pentru toți cei care tânjesc după venirea lui. Now, in the original languages, the Hebrew and Greek and those older languages, În limbile originale, în ebraică, în greacă, în limbile acestea mai vechi, the construction's different from ours. topica diferă de topica noastră. Like Deci felul în care sunt construite propozițiile. the English would say, I have fought the good fight. Deci în engleză zice am luptat lupta cea bună, Well, the construction adică în română. on the older language is it starts out with the subject, Dar în limbile astea mai vechi începe cu subiectul. the good fight Lupta cea bună, I have fought. am luptat-o. That's how it's worded. Așa sunt formulate. And it's actually, you want to say it's backwards, but Și după urechile noastre sună că e de andoaselea. we're the ones Dar de fapt noi suntem that came later ăia care am apărut mai târziu and changed it. So, și am schimbat ordinea. but I kind of like that, don't you? Dar mie îmi place, vouă, nu? So really what he said, Deci ce zice el good fight, este lupta cea bună. I have fought. Am luptat-o. The race, Cursa, I have finished. am terminat-o. The faith, Credința, I have kept. am ținut-o. I like saying it like that. Mie îmi place cum sună. Don't you like saying it like that? Nu vă place și vouă să spuneți așa? It actually works real good because De fapt, sună foarte bine. without starting out about what you did, and we don't even know what you're talking about yet, Deci nu începi cu ce ai făcut tu și încă nici nu știm despre ce vorbești. I have fought. Am luptat. Okay. Ok. Okay. The fight. All right. Lupta. Aha, asta. No, you tell us Deci nu, ne spui de la început. the fight. Okay, now we know Lupta. what you're talking about. Acum știm despre ce vorbești. What'd you do? I fought it. Ce ai făcut cu ea? Am luptat-o. The race. Cursa? I ran it. Am alergat-o. I finished it. Am terminat-o. And the faith, Și credința? I've kept it. Am ținut-o. Why would you need to say that? De ce e nevoie să spui asta? Because not everybody does. Pentru că nu toată lumea face asta. Go with me, if you would, to Să mergem, vă rog, the 1 Timothy, la 1 Timotei, the 4th chapter, 1 4. Timothy 4 and verse 1. cu 1. The faith, he said, I have kept. Deci ce a zis el? Credința am ținut-o. This scripture says the Spirit speaks expressly Și în 1 Timotei 4 cu 1 zice așa, iar Duhul spune în mod clar, very specifically and pointedly, clearly, that in the latter time, că în timpurile din urmă, many would think we must be in that. This is câți dintre voi credeți că în vremurile astea suntem? a long time after this. So, in the latter time, În timpurile din urmă, some shall what? unii ce vor face? Depart from the faith. Se vor depărta de credință. How many understand you couldn't depart from Branson and you never been in Branson? Câți dintre voi înțelegeți că nu poți pleca, nu te poți îndepărta de Branson dacă n-ai fost niciodată în Branson? If you say, I departed Branson Dacă zici, on Wednesday, and they say, well, m-am îndepărtat de Branson miercuri what were you doing there? Oh, I și te întreb ce ai făcut acolo wasn't there. și zici, păi n-am fost acolo. Well, then you didn't depart Păi înseamnă nu te-ai îndepărtat from Branson. You got din Branson, de Branson. to be in Branson Trebuie să fii în Branson to leave Branson. ca să părăsești Bransonul. Depart means leave. Deci a te îndepărta înseamnă a pleca, a părăsi. So what does this mean? Deci ce înseamnă asta? These people Oamenii ăștia were in the faith au fost în credință and left it. și au părăsit-o. These not people that never knew God. Deci nu e vorba despre oameni care nu l-au cunoscut pe Dumnezeu. These are not people who were never born again.
Nu sunt oameni care n-au fost născuți din nou. The Spirit speaks expressly in Duhul spune în mod clar the latter time. că în timpurile din urmă, Some will do what? unii se vor depărta de credință. Depart from the faith. We would say leave. Or you could even Noi am zice că pleacă say forsake. sau părăsesc. Leave the faith. Deci părăsesc credința, Forsake the faith, giving heed to seducing dând atenție spirits duhurilor amăgitoare and doctrines that were devil's word for demons, și doctrinelor dracilor. teachings of demons. Deci învățăturile demonilor. You got to watch what you listen to. Deci trebuie să fiți atenți ce ascultați And you got to watch who you hang around. și trebuie să aveți grijă cu cine umblați. Not everything that's called Bible teaching Nu orice lucru care este intitulat învățătură biblică is right. este corect. Even if they use some scriptures. Chiar dacă folosesc versete din Biblie. That's what's tricky about it. Tocmai asta este amăgirea. Do you remember that the enemy quoted scripture Vă aduceți aminte că și dușmanul i-a citat Scriptura when he was trying to deceive and tempt Jesus? când a încercat să-l amăgească și să-l ispitească pe Isus? And he quoted the scripture correctly, Și i-a citat Scriptura corect, but he tried to apply it in a wrong way. dar a încercat să o aplice într-un mod greșit. And so it's not just that somebody's quoting a verse. Deci nu e vorba doar că cineva citează un verset. What spirit Ce duh, are they of? din ce duh este? Very important. Este foarte important. And the wonderful thing is, Iar lucrul minunat este if you're born again, că dacă ești născut din nou, you've got the Holy Spirit tu ai Duhul Sfânt inside you. în tine. And if you'll pay attention to him, Iar dacă vei fi atent la El, you will recognize vei recunoaște the same spirit același Duh in others. în alții And you'll recognize when he's not there, și vei recunoaște când nu este acolo. even though it's something intellectual, Chiar dacă e ceva intelectual, even maybe intriguing, chiar poate că e ceva captivant, that doesn't make it God. asta nu înseamnă că e de la Dumnezeu. And so he said people would be listening Deci zice aici că oamenii vor asculta to the wrong things lucruri greșite and they would leave the faith. și vor părăsi credința. Look in 2 Thessalonians 2. Să ne ducem în 2 Tesaloniceni 2. This is New Testament. This is Acesta este Noul Testament. something that has been prophesied Deci astea sunt lucruri care au fost profețite and foretold. și spuse dinainte And you can certainly see it. și le putem vedea. There's always been some of this Întotdeauna lucrurile acestea au existat într-o măsură, ever since the beginning days of the church, încă de la zilele de început ale bisericii, book of Acts. din fapte. But he specifically says in the latter times, Dar aici zice în mod concret că în vremurile din urmă you're going to see even more of it. vom vedea mai mult aceste lucruri. What is that? People that Ce anume? Oameni came in, that got saved, care au venit, au fost mântuiți, that were stirred up, au fost înflăcărați and then și după aia got cold s-au răcit and just left și au plecat. and quit praying and quit S-au lăsat de rugăciune, reading their Bible and nu și-au mai citit Biblia, quit going to church n-au mai mers la biserică and left the faith. și au părăsit credința. What Paul said? Ce zice Pavel? I have kept Eu am păzit the faith. credința. What they do? Ei ce au făcut? They departed Ei au plecat from the faith. de la You credință. begin to see why he made that statement. Și vedem de ce a făcut el această afirmație. You'll see this. Phyllis and I now been in the ministry over 40 years. Eu și Phyllis suntem în lucrare de 40 de ani. And it's one of the saddest things we've seen Și este unul dintre cele mai triste lucruri pe care le-am văzut. is that there were people we went to Bible school with back Oameni cu care am fost la școala biblică in the 80s
în anii 80, early 80s, la începutul anilor 80, 81, 81, 82, 3 and all like 3 that, that were just, I mean, you talk about fired up și erau înflăcărați about the things of God, pentru lucrurile lui Dumnezeu. and 10, 15, 20 years later, Iar după 10-20 de ani, not even in the ministry anymore, nu mai sunt în lucrare, won't believe it anymore. nu mai cred, Some people preach against what they used to preach for. iar alții predică împotriva lucrurilor pe care le predicau atunci. They departed. S-au îndepărtat, They left it. au părăsit. And what church that's been around any length of time could you find that Și ce biserică poți găsi hasn't had some of the same thing? People care n-a avut astfel de lucruri? coming, Oameni care să vină, got stirred up. să se înflăcăreze. Where are they now? Și unde sunt acum? Hadn't seen them in years. Nu i-am mai văzut de ani de zile. Now, if they went on and did greater things for God, Bun, dacă ei au mers mai departe și au făcut lucruri mărețe pentru Dumnezeu, if they're in another church dacă sunt în altă biserică and they're stirred up even more, și sunt și mai înflăcărați acum, well, okay, atunci ai bine. go get them. Foarte bine. But that ain't the case. Dar nu așa stau lucrurile. Again and again, they're not going În nenumărate cazuri, to church anywhere. ei nu merg nicăieri la biserică They're not doing anything for God. și nu fac nimic pentru Dumnezeu. So that can't be God. Deci asta nu poate fi de la Dumnezeu. Somebody's missing it big time. Deci cineva greșește mult. They departed Ei au plecat, from the faith. s-au îndepărtat de credință, They left. au Here he părăsit-o. said in 2 Thessalonians 2 Și în 2 Tesaloniceni 2 zice, and 3, 2 cu 3, he said, let no man deceive you nimeni să nu vă înșele by any means. în niciun fel. Did you know there are numerous exhortations in the scripture Știți că există numeroase îndemnuri în Scriptură not to let anybody deceive you? să nu lăsați pe nimeni să vă înșele. Huh? That must be a danger, Înseamnă că acesta este un pericol, right? Or you wouldn't keep hearing it over. căci altfel nu am auzit asta Jesus said it de atâtea ori. repeatedly. Iisus a spus în mod repetat And the Spirit of God through apostles and prophets said it și Duhul lui Dumnezeu prin apostoli și profeți. repeatedly. Don't be deceived. Zice în mod repetat, nu vă lăsați Let înșelați. anybody deceive you. Nu lăsați pe nimeni să vă amăgească. Don't be taken in other words. Don't believe something that's not true. Deci, cu alte cuvinte ce zice? Nu credeți ceva ce nu e adevărat. Let no man deceive you by Nimeni să nu vă înșele în niciun fel, any means, for that day shall not come except pentru că ziua aceea nu va veni there come a falling away înainte să vină o cădere. first. Now this word falling away is Acest cuvânt cădere the word for forsaking este cuvântul pentru părăsire, and apostasy. pentru apostazie. The basic English says, give no belief to false words, verse Zice să 3. nu crezi cuvintele false, There will first be a falling away pentru că mai întâi va fi o cădere from the faith de la credință and the revelation of the man of sin, the și descoperirea omului păcatului, destruction. fiul distrugerii. Those things happen later. And so sadly, Deci, din păcate, that we've seen some of that. noi am văzut o parte din astfel de lucruri And you got to be prepared to see more of it. și trebuie să fiți pregătiți că veți mai vedea. But you can't control other people. Noi nu-i putem controla pe alții. Is this New Testament? Este ăsta Noul Testament. You didn't think about it and talk about it. Why am I talking about it? De ce vorbim despre asta? Because I want you Pentru că eu vreau ca voi to keep the faith. să țineți credința. Hallelujah. Aleluia. And that's we're still talking about finishing your course. Și continuăm acum, vorbim tot despre asta, despre a-ți termina alergarea. How are you going to finish your course for God? Păi cum îți vei termina alergarea pentru Dumnezeu You don't keep the faith. dacă nu ții credința? A big part of you finishing your course O mare parte din această terminare a alergării
înseamnă pur și simplu să nu renunți. Huh? Să nu te dai bătut. Just keep showing up. Să continui, să mergi Is înainte. that right? Just keep on getting up, opening your eyes, Să te trezești, să-ți deschizi ochii and say, God, și să zici, Doamne, I believe in you. eu cred în Tine. Hallelujah. Aleluia. Keep opening your Bible and Să continui să deschizi Biblia, reading your chapter. să-ți citești capitolul, Keep praying, să te rogi, praying in the Spirit. să te rogi în Duhul, Coming to church, să vii la biserică, coming to meetings, să vii la întruniri, hanging out with fellow believers, să umbli cu alți credincioși, volunteering for things, să te oferi voluntar pentru diverse lucruri, giving, să dăruiești, huh? Be in, să fii înăuntru, not out, nu afară. not half in, half out, Nu cu un picior înăuntru și cu unul afară. not undecided, Și nu nehotărât, not wondering about it, nu te întrebându-te. not every other week, month talking about, I just don't know if I can keep on. Și la fiecare lună să te întrebi, eu nu știu dacă mai pot continua cu asta. I've had preachers tell me, you know, Mi s-au întâmplat să aud predicatori I'm thinking about quitting. care zic, păi mă gândesc să renunț. Somebody says, haven't you ever been tempted to quit? Și poate mă întrebați, tu n-ai fost niciodată ispitit să renunți? Never, Niciodată. Haleluia. never. Haleluia. Niciodată. You know Știți de ce? I won't entertain it. Pentru că eu nu primesc astfel de gânduri. Nu le dau loc. I could get just as discouraged as anybody, Aș putea fi și eu la fel de descurajat ca oricine, anytime, anywhere, oricând și oriunde. but the Lord's helped me Dar Domnul mă ajută. to see anything that would try to distract me, I shut it down. Cum văd un lucru care încearcă să-mi distreagă atenția, îl trântesc la pământ. I slam it down. Îl pur și simplu trântesc. I say no. Și zic nu. God has done too much Dumnezeu a făcut prea multe for Keithy Boy. pentru băiețelul Keith. Huh? Nu? God brought me Dumnezeu out of obscurity m-a scos din obscuritate, and poverty din sărăcie, and ignorance din ignoranță and let me și mi-a permis rub shoulders with his generals să fiu prieten cu generalii lui and his people. și cu poporul lui. Let me have a place Mi-a permis să am un loc and an opportunity și o posibilitate to handle his holy word. de a mă ocupa de Sfântul Său cuvânt. He put his holy anointing on me. A pus ungerea lui Sfântă peste mine He's given me in the church and the ministry everything și mi-a dat în biserică și în lucrare we ever asked for. tot ce am cerut vreodată. What are you talking about? Ce tot ziceți acolo? Where would I go? Unde să mă duc? You know of a better deal than this? Știți voi ceva mai bun ca asta? Ain't no better deal. Nu există ceva mai bun. Aleluia. And there's something to be said for loyalty. Și lucrul ăsta trebuie spus pentru loialitate. Texas saying, you dance with the one that brung you. A zis ceva, ce și un dialect, ceva n-am înțeles. What does that mean? Whoever brought you to the soiree, the party, Deci, cine te-a dus la serată, la petrecere, you dance with them. cu ăla dansezi. What does that mean? Ce înseamnă asta? You don't forget Adică nu uiți. the elders and the people Nu îi uiți pe bătrânii și oamenii, and the men and women of God bărbații și femeile lui Dumnezeu, got you started, care te-au ajutat să începi, that brought you the gospel, care ți-au adus Evanghelia, put up with your junk as babies, care ți-au suportat prostiile de bebeluș and helped get you through. You și te-au ajutat să crești. don't forget Nu the uiți. people that were there and Oamenii care au fost acolo prayed with you, și s-au rugat împreună cu tine believed with you, și au crezut împreună cu tine stood with you, când ai avut nevoie de ceva. Au stat alături de tine. even believed in you and didn't
și au crezut în tine și nu te-au lifitit când alții au făcut-o. Don't forget that. Lucrurile astea nu le uiți. You don't forget that. Nu le uiți. You know who's done that more than anybody? Și știți cine a făcut asta mai mult decât oricine? God. Dumnezeu. Dumnezeu. And such ludicrous thinking is that E așa o gândire ridicolă because people let you down, când oamenii te-au dezamăgit, you're going to quit God. tu îl părăsești pe Dumnezeu. And that's what you see over and over again. Și asta vedem în numeroase cazuri. Somebody let somebody down, Cineva a dezamăgit pe altcineva. somebody betrayed them or just Cineva l-a trădat had no more use for them or quit them or whatever. sau n-a mai avut nevoie de el sau l-a părăsit. A fellow believer Un credincios or even a minister sau chiar un slujitor al lui Dumnezeu or a loved one or sau o persoană dragă, spouse or whatever. soțul, soția. And so they just quit going to church. Și atunci omul ăla nu se mai duce la biserică, They just quit praying. nu se mai roagă, They just quit reading their Bible. nu-și mai citește Biblia. God didn't let you down. Nu Dumnezeu te-a dezamăgit, He didn't fail you. nu El te-a lăsat baltă. Just because a human did, Nu pentru că un om a făcut asta. you're going to quit God. Și acum tu îl părăsești pe Dumnezeu? That means you really are dumber than you look. Înseamnă că ești mai prost decât arăți, decât pari. Somebody say, not me, not, Să spunem, nu eu, not me, by nu eu, grace to God. prin harul lui Dumnezeu. I got enough sense to know Am atâta minte să știu that even if people messed up, că chiar dacă oamenii au greșit, God didn't mess up. Dumnezeu n-a greșit. He said, I will never leave you. El a zis, niciodată nu te voi părăsi, I will never forsake you. niciodată nu te voi lăsa. That's true. Și e adevărat. That's right. That's real. Asta e realitatea. Hallelujah. Haleluia. Go with me to the book of Revelation Să mergem în Apocalipsa and get ready to be stirred up. și să ne pregătim ca să fim înflăcărați. Some more stirring up. Mai puteți Stirring up to what end? So that să you fiți înflăcărați? never quit God. Deci niciodată nu-L părăsești pe Dumnezeu. Get to the end where you realize, like Paul, Să ajungi la sfârșit când îți dai seama ca Pavel, I'm about to be out of this life. I'm sunt pe cale să părăsesc această viață. about to leave it. Voi pleca de aici. I'm about to be done Sunt pe terminate this life. cu viața asta. And you can say, Și să poți spune, I've fought a good fight. am luptat lupta cea bună. Hallelujah. Haleluia! I've finished Am terminat my race and my course. alergarea și cursa. And the faith Iar credința I have kept. am ținut-o. I didn't turn loose of it. Nu i-am dat drumul. I held on to it. M-am ținut strâns de ea. What you will see in the book of Revelation Ceea ce vedem în Apocalipsa is exhortations from the sunt îndemnuri head of the church, din partea capului bisericii, Isus, by his angel, prin îngerul său, to the 7 churches către cele 7 biserici that were in what we call Asia. care erau în Asia Mică. And it was, you know, he commended them in some of these verses, În unele versete le laudă, corrected them in some of these verses. în unele le corectează. But the reason we have this today Motivul pentru care le avem astăzi is because his words to the churches are the same. este acela că cuvintele sale adresate bisericilor sunt aceleași. They never change. Ele nu se schimbă niciodată. Some people have tried to divide these up Unii oameni au încercat să le împartă and make them into different ages and what have și să le pună pe diverse perioade de timp. you. But actually, the scripture didn't say that. Dar Scriptura nu spune asta. There were 7 churches there. Zice că erau acolo 7 biserici. They all existed at the same time. Toate au existat în același timp. And
biserica din Laodicea, biserica din Filadelfia. Well, this is the church of Branson, Păi asta e biserica din Branson. and there's the church of Sarasota. Și mai e biserica din Sarasota There's all the churches, all the different places, și toate bisericile din toate locurile. and the head of the church Iar capul bisericii still walks through the midst. încă umblă în mijlocul lor. Hallelujah! Aleluia! Of the candles. În mijlocul sfeșnicelor And the churches. și al And bisericilor. he still has given gifts to men. Și el încă a dat daruri oamenilor. And these ministry gifts. And Aceste daruri de slujire, none of that's changed. This is going lucrurile astea nu s-au schimbat. on the same. Ele continuă la But fel. I want you to notice in particular where he would say, to him that has ears to hear. Dar vreau să observați în mod concret, mai ales când zice el, cine are urechi de auzit să audă. Let him hear what the Spirit's saying Să audă ceea ce spune to Duhul the churches. bisericilor. Because that is still alive and pertinent to us today. Pentru că aceste lucruri sunt încă vii și pertinente pentru noi în ziua de azi. As much as it was when he said it. La fel ca pe vremea când le-a spus. In Revelation, În Apocalipsa, the second chapter, capitolul 2. it's about 7 of these, of course, to the 7 churches, and then there's another one or so after that. You got time? Deci sunt cele 7 biserici și pe urmă mai e una după. Aveți timp? This will help you. Să știți că lucrurile astea vă vor ajuta. Why? De ce? Because what you find is, Ceea ce vedem este what the Scripture said is that the one that's born of God Scriptura spune că cel care e născut din Dumnezeu overcomes biruiește the world. lumea. And this is the victory that overcomes Și aceasta este victoria the world, even our faith. care biruiește lumea, credința noastră. So when Paul said, Deci când Pavel zice, I have fought a good fight, am luptat lupta cea bună, what fight? care luptă? The good fight of faith. Lupta cea bună a credinței. I have finished my race. Mi-am terminat alergarea. What kind of race? It's a Ce fel de alergare? race. Este o alergare a credinței. And I have kept the Și am ținut faith. credința. Well, First John says, Păi 1 Ioan spune, what's the victory that overcomes the world? care e victoria care biruiește lumea? It's our faith. Credința noastră. The reason you won't, if you finish your course Dacă îți termini alergarea and do what you're put to do down here, și faci ceea ce ai fost pus să faci aici, it won't be because you had no challenges. asta nu va fi din cauza că n-ai avut probleme, Huh? nu? It won't be because you had Nu va fi din cauza no obstacles că n-ai avut obstacole or no issues. sau probleme. In this world, În această lume, in this life, în viața aceasta, with your flesh cu carnea ta and all you don't know, și tot ceea ce nu știi, oh yeah, da, there will be multiple issues, vor fi multe probleme multiple opportunities și multe ocazii favorabile to give up, pentru a renunța, to quit, a lăsa baltă, to be offended, a te poticni, to be weary, a obosi, to be disillusioned, a fi deziluzionat, grow discouraged a fi descurajat and weak și a slăbi and quit. și a renunța. But if you don't do that, Dar dacă nu faci asta, the only other thing you can do to keep going ahead, singurul lucru pe care îl mai poți face ca să mergi înainte gotta overcome este să biruiești what is in your way. ceea ce îți stă în cale. You gotta overcome Trebuie să biruiești the mistake, the problem, greșeala, past. You gotta trecutul, overcome trebuie să biruiești your confusion, confuzia, the depression you've yielded to. You deprimarea în fața căreia ai cedat. gotta overcome, Trebuie să biruiești. huh? Hmm? Other people letting you down.
să biruiești situațiile când alții te-au dezamăgit, not being there for you, când nu au fost alături de tine, heartbreak, când ți-au rupt inima, soul hurt. când ți-au rănit sufletul. You got to. Trebuie să Somebody say overcome. biruiești, Overcome. If biruiești. you're going to make it all the way Dacă vrei să ajungi până la capăt, to where you can say, I finished my race, ca să poți zice, mi-am terminat cursa, alergarea, I've kept the faith, am ținut credința, what would we know without ever having met you? ce vom ști, chiar și fără să te fi cunoscut? You're an overcomer. Înseamnă că ești un biruitor. You overcame that, Ai biruit asta and then you overcame that, și apoi ai biruit asta la alta and then you overcame that, și apoi ai biruit asta la alta. and then that something bigger hit you than you'd ever thought you'd. Și după aia te-a lovit ceva și mai mare, ceva ce nici nu credeai că o să ai de-a face cu așa ceva, But you trusted God dar ai avut încredere în Dumnezeu and believed greater is He that's in you than și ai crezut că mai mare este Cel care este în tine that's in the world, decât Cel care este în lume. and you overcame that too. Și ai biruit și problema aia. And you kept on overcoming Și ai tot continuat să biruiești until one day you looked up and it was până când, într-o bună zi, time to leave here. când te-ai uitat, hopa, e timpul să plec. Hallelujah. Haleluia! But this thing about, people without even saying it, they have this idea that Dar oamenii, chiar și fără să spună, au această idee if there's any kind of challenges or difficulty, că dacă apare vreo problemă, vreo dificultate, I don't understand it. nu înțeleg. I'm a faith person, Eu sunt un om al credinței. Well, what do you think? It's just smooth sailing Păi ce crezi tu, că asta înseamnă doar că navighezi așa lin? and the enemy's just going to stand by Și dușmanul o să stea, să se uite la tine and let you do all the will of God, și să te lase să faci toată voia lui Dumnezeu, not even try to interfere, fără a încerca măcar să se amestece or cause you a problem? sau să-ți facă vreo problemă? No, that's Nu. wishful thinking. Asta este o gândire iluzorie. That's living in a fantasy world. Asta înseamnă a trăi You got an enemy. într-o lume a fanteziei. Ai un dușman He's got a bunch of wrong spirits și el are o grămadă de duhuri rele that he can assign pe care le poate trimite cause you problems. ca să-ți facă necazuri If he can't get through to you, he'll try to work on people close to you. și dacă nu poate să ajungă la tine, va încerca să lucreze prin cei care îți sunt apropiați. And if he can't get to them, he tries Dacă nu poate nici prin ei, to work on people close to them. But va încerca prin cei apropiați de ei he's or people you have to do business with, or people you sau prin oamenii cu care încerci să faci afaceri work for, sau oamenii pentru care lucrezi or customers, or sau clienții the list goes on and on and on. și așa mai departe. But there's not a day Dar nu există zi they don't show up to work. când ăștia să nu apară la lucru. Duhurile astea rele. You say, well, I'm taking the month off. Tu zici, eu mi-au o lună de concediu. He's not. Dar diavolul nu face asta. Nu-și ia concediu. What do you mean? Cum adică? He is going to be some kind of conniving, sneaking, deceptive thing to rob El va încerca să facă un lucru amăgitor și viclean you, steal from you, ca să-ți fure ceva de la tine, destroy something in your life, să distrugă ceva din viața ta, kill something in you să omoare ceva în tine around you sau în jurul tău every day. în fiecare zi. Makes you dislike him, don't it? Asta te face să nu-l placi, nu? But Dar bigger is he, mai mare este, greater is he, mai mare este, smarter is he, mai deștept este, stronger is he mai puternic este that's in you cel care este în tine than he that's in the world. decât cel care este în lume. But you got to yield to that strength. Însă tu trebuie să cedezi în fața acelei puteri. If you just lay down and quit, Dar dacă tu te lași jos și renunți, Holy Spirit's not going to pick you up and Duhul Sfânt nu te va culege de pe jos force
ca să te forțeze să faci ceva. You got to give him something to help, Tu trebuie să-i dai ceva de ajutat, something to bless, ceva de binecuvântat, something to work with. ceva cu care să lucreze. I want you to say it out loud, I'm born of God. Aș vrea să spuneți cu glas tare, sunt născut din Dumnezeu, I'm an overcomer, sunt biruitor, not a quitter. nu un renunțător. I'm an overcomer. Sunt biruitor, I'm an overcomer. sunt biruitor, I'm an overcomer. sunt I'm biruitor, an overcomer. sunt biruitor. You need to remind you every time Trebuie să-ți amintești de asta de fiecare dată something jumps up in your life când apare ceva în viața ta. that ought to come out of your mouth. Asta să iasă din gura ta. Well, I'm an overcomer. Sunt biruitor. Yeah, but we got this. Yeah, but Da, dar avem problema asta. I'm an overcomer. Da, dar eu sunt biruitor. That's who I am. Asta sunt eu. That's what I am. That's my spiritual makeup. My Asta este constituția mea spirituală. spiritual DNA. It's ADN-ul meu spiritual. what I am to my core. Asta sunt până în adâncul ființei. The scripture says so. First John Scriptura spune asta. says if you're born of God, Așa zice 1 Ioan, dacă ești născut din Dumnezeu, have you been born again? voi ați fost născuți din nou. Then you're born of God. Înseamnă că sunteți născuți din Dumnezeu. And it says if you're born of God, Și zice că dacă ești născut din Dumnezeu, you are an overcomer. ești biruitor. That's what you are. Asta ești. And there is a list this long Și există o listă atât de lungă of good things that happen to overcomers. cu lucrurile bune care li se întâmplă biruitorilor. Ne oprim aici, suntem la minutul 34 cu 31 și prin harul Domnului continuăm mâine. Pa, pa!